iar noi astăzi vom face un nou videoclip de Brawl Stars. Știu că n-am mai putea și am răspuns un videoclip de Minecraft, că n-am avut literalmente idei. După cum vedeți, eu i-am îndeplinit misiunea lui Leon de să și 10 meciuri și mi-a dat 500 de dacă să fac Brawl Pass-ul. Și acum noi vom deschide un Big Box și un Brawl Box. Și cred că sezonul viitor o să reușesc să iau Brawl Pass, pentru că vedeți să strânse aici 45 de gemuri. Și o să reușesc, pentru că vedeți în sezonul până la 52 am ajuns. Sezonul acesta sunt de băia la 23, 24, ok? Deci, dacă vedeți, m-am pus și mai de pe 30 ca să iau în Megabox și să-l deblochez pe Surge. Ok, haideți să nu mai lungim poveste, să deschidem. Eu să începem mai întâi cu Big Box, cu Brawl Box-ul, de ce mai ușor, deci nimic. Să am gadget? Că dacă nu e nimic, dar de fapt e gadget. Gadget pe bull, e bun. Bine, am început, ok. Brawl Stars. Deci, da, mi-a picat ce gadget pe bull, care vreau să spun că nu m-a picat nimic. Mi-a picat acest gadget super tare, perfect pe bull, ok, deci. La 4 baule care trebuie să, acum. Trebuie să pice pe El Primo și pe Nita. Iar acum haideți să deschidem și acest Big Box, să vedem 3 sau 2. 3. Da. Ce vreți să spune, frate? Puteți să că ne-a picat gadget. Ok, că ne-a picat gadget pe bull, că trebuia să pice. Ok, dați că trebuie să vedem dacă Eddie Power Patience, ce puteți să mi iau de Power. Poți să le treci nouă, dar nu e așa. Nu că apoi aș mai avea, pot să gemurile. Ok. Vreau să vedem să dăm aici la... O, doamne, era să... Până aici. Să iau asta. Eu asta să vedem, deci, da. Cred că mi-am crescut șansele la brawler, la gadget, aceleași. Vedeți. Așa. Bine. Eu cred că pentru mine Brawl Pass-ul nu înseamnă atât de mult. Ce da. Pentru mine, sincer, eu sunt gemurile pentru Megabox-uri, poate pentru skin-uri, putea să merg skin-ul ăsta sau ăsta pe 8-bit. Dar după să am fost doar 15, dar mai bine, poate aș putea să cumpăr acest Big Box. Dar o să le strâng mai bine pentru un Megabox. Da, le strâng. Ceva de mâna de 15 de ăsta de Megabox. Da, ok. Deci, că să selectez pe bull și vedea pe un meci să încercăm și noi skin-ul ăsta fain pe bull. Ok, ca partener avem pe Evs. După vedem dacă nu vezi pe cineva, mi se calcă. Ok. Poate dacă eu ce să fiu, uite. Da, uite acolo, uite. Ei tu, eu să văd aici. Ok, gata, aoleu, ok. Așa, eu mai încerc o dată. Asta îți dă viață, fain. Ok, hai că revenim pe ce termin meciul. Am revenit, vă puteți seama și pe locul 2. Deci am înțeles faza cu acest gadget, adică gadgetul îți dă multă viață.
E tare. Bine, da. Cam acesta a fost și videoclip de astăzi. Dacă vă plăcut, dați like, share, subscribe și pe și noi ne vedem în videoclipul următor. Pa!